să vrei confort de plin. General Termi, alegerea, noi intervenim. Ventilare cu recuperare, aer curat mereu. Încălzire în pardoseală, totul la nivelul tău. Calitate premium, montaj executat perfect. Fiecare detaliu verificat corect. General Termi, General Termi, confort în casa ta pe termen lung. General Termi, General Termi, profesioniștii care fac treaba cum trebuie. Cum trebuie. Apă, canalizare, climatizare complet. Lucrăm cu grijă, lucrăm corect. Experiență, seriozitate, rezultate pe măsură. Fiecare proiect devine o semnătură. General Termi.